Salutare, dragi prieteni! Astăzi nu vreau să comentez prostiile pe care le-a spus Călin Georgescu pe canalul lui Sean Ryan. Dincolo de engleza precară a acestuia, Călin Georgescu a depitat și niște inepții mai mari decât el, inclusiv cea cu baza de la Cogălnicianu, care în mintea lui este una ofensivă. Baza NATO de la Cogălnicianu. Armata română a luat și ea atitudine într-un final, după atâtea dezinformări și după atâtea deturnări despre adevărurile cu ce se ocupă NATO, ce face armata română. Deci armata română a luat și atitudine în dezinformarea lui Georgescu și bine a făcut că a făcut așa. Dar îi zic că destul de târziu s-a întâmplat lucrul ăsta, trebuia să se întâmple de-a lungul anilor, de când Georgescu tot mănâncă rahatul ăsta putinist, de când Georgescu vorbește așa de bine kremlineza, și iată, așa de mulți români au început să vorbească limba asta kremlineză, așa o numesc eu, limba inventată la Kremlin, dezinformarea, că dezinformarea este limba cea mai plăcută lui Putin și a silovichii care se ocupă cu această manipulare. Deci a luat atitudine și armata. Din păcate, vedem că serviciile de intelligence din România stau. Și atunci mă întreb, oare cyber-intul domnului general Anton Rog ce face? Ce face în acest timp? Pentru că de mai bine de un an și ceva, un an jumate, n-a mai apărut la nicio emisiune, nu mai zice nimic, din 2023, din iunie. Atunci a fost ultima apariție, am tot căutat, n-am găsit. Și mă întreb dacă nu cumva acest serviciu nu a fost penetrat de către ruși. Ceea ce ar fi foarte grav. Așa că domnul Anton Rog, nu doar eu, sunt și alți influenceri și alți jurnaliști care vă cer să ieșiți public și să ne spuneți ce se întâmplă acum în momentul de față în România. Și o să spun doar un singur lucru despre rezerviștii români care sunt în slujba puterii criminale de la Kremlin, care sunt ușor de găsit, după părerea mea și ușor de pus la punct, nu în sensul neapărat să-l bagi la pușcărie, dar un pic să le arăți care este ora exactă în România, care se dă la Washington și la Bruxelles, nu se dă la Moscova, așa cum erau obișnuiți tovarășii de pe vremuri să se dea. Pentru că acești securici din armata română n-ar avea putere dacă nu i-ar avea la mână pe slugile lor trădătoare din serviciile de intelligence, din armată și din poliție. Acolo, după părerea mea, este meciul care se joacă pentru păstrarea României pe traiectoria euroatlantică, care se joacă astăzi pe viață și pe moarte. George Simion zice că îl suspendă pe Călin Georgescu din funcția de președinte al României dacă scoate România din NATO, dacă acesta scoate România din NATO. Și acum vă întreb și eu ceva, o întrebare de logică de clasa a doua, a treia. De ce să ajungem noi acolo, în situația asta? Cât de proști și de sinucigași am fi ca popor să riscăm așa ceva? Pentru că dacă ajungem acolo, deja am pierdut, după părerea mea, tot ceea ce am construit bine în ultimii 35 de ani, pentru că au fost și lucruri bune care s-au construit în ultimii 35 de ani, nu doar lucruri rele. Da, vorbim de acei 35 de ani, mult huliți de toți puturoșii, neisprăviții și de ratați, care n-au făcut nimic în perioada asta. Au stat ca niște loaze și au așteptat fie ajutoare sociale, fie să vină Kremlin Georgescu să îi salveze. Să-i salveze de la ce? Să meargă la muncă și să facă un pic ciocul mai mic. Și mai am ceva să vă spun. Ceva care m-a tot nu pot să spun că m-a măcinat, dar m-a tot așa tentat să vă spun.
Un lucru pe care l-am produs așa în ultimile 2 săptămâni, 2-3 săptămâni. Eu spun că răul poate deveni și mai rău pentru cei care o duc cel mai rău.